iubirea de țară, iubirea de mare, iubirea... Dar puteți să vă uitați la cei la... Mă scuzați, da. S-au dus micul prezidiu. Reiau? Da. Da. Iubirea de țară, iubirea de mare, iubirea de locurile natale, iubirea de neam, iubirea de poet, de viață, iubirea de Dumnezeu, iubirea de vis, toate s-au adunat în volumul de poezii pentru țisători. Lectură plăcută. Și am o poezie, una singură, că nu pot să duc mai multe emoțiile. Când a fost ultima dată aici, două doamne au coborât după mine să-mi spună că am poezii frumoase. M-a impresionat foarte mult, nu știu de unde era, păreau ca o uniformă, ceva de călugărită. Și în contextul ăla m-a inspirat poezia asta. Dorința. De vrei să fii poet, dorința vine din iubire. Scrie acum câteva cuvinte cu muza în duet și se va naște o poezie. Să fie totuși de folos, în duc slăvește-L pe Hristos. Și fă din această duminică o prea frumoasă zi liturgică. De stele nu te apropia prea mult. E eminent acolo și s-a văzut. Calțolul ceafăr străluce ca un far și în rima sa este divinul har. Închei pe o notă de silință, că vom găsi curând în credință acea idee ce poate întruchipa poemul unic ce-n fiu se întrupa. De va veni o nouă stare în care toți să fim egali, poetul va moșteni din soare partea care din lume, care de lumină nu se poate dezlega. Emoțiile mă împiedică ca să mai continui. Nu știu dacă m-am mâncat dată. Vă mulțumesc foarte frumos. Vă mulțumesc. Vă dați Dumnezeu sănătate la toți. Și am și creație laică și creație religioasă. Încă o dată vă mulțumesc. Felicitări, da.